Vindecând traumele trecutului. Copilăria poate fi umbrită uneori de trăiri dureroase, de violența manifestată printr-un cuvânt, o privire, un gest, o atingere. Acestea lasă asemenea unei brazde urme adânci în memoria copilului, pe care el va păși mai târziu fără să-și dea seama. Într-o relație de iubire, cei doi visează la o familie. Ei speră să meargă împreună pe același drum, dar uneori amprentele trecutului le reînvie neîncrederea sau teama. Când își deschid inimile, cei doi tineri pot descoperi acolo durerea trăită în propria familie. Tiparele violenței de altădată revin în forță, spulberând tot ce părea frumos și unic: speranța, gingășia, dragostea. Dar viața are căile ei și oferă șansa unui alt drum. Oricând poți cere și primi ajutor. Nimeni nu este singur și există mereu o soluție. Important este să ai încredere că, indiferent de suferința din trecut, poți acum să alegi iubirea, armonia, frumusețea. Acoperind urmele violenței cu iertare, acceptare și iubire, oferindu-și timp, cei doi tineri pot privi relația lor ca pe o șansă de a se cunoaște mai bine pe ei înșiși, de a învăța împreună, de a se vindeca împreună. Iar atunci când trecutul este acceptat, apar și zorii unei noi vieți, trăită împreună în armonie, manifestând respect, încredere, onestitate și iubire. Amândoi descoperă ce înseamnă pentru ei familia, ce ar însemna să devină ei înșiși părinți, să înțeleagă cum pot crea noi amprente pe care să pășească în siguranță viitorul lor copil. Și odată cu el să-și retrăiască și ei, cu bucurie, propria lor copilărie.